FM Radio, ora 18 și 6 minute. Salutare Constanță și bine v-am regăsit aici pe frecvența care face diferența. Sunt Mircea Solcanu și vă prezint City Lights, iar invitatul meu din această seară este Bogdan Papacostea, psihoterapeut și directorul revistei Tomis. Bună seara, bine. Bună seara, mulțumesc de invitație. Sunt emoționat să fiu aici. N-am mai fost într-un studio de Dumnezeule mare, ani de zile. E ca prima dată, e ca mersul pe bicicletă. E adevărat. E ca mersul pe bicicletă. Se aduce aminte ușor de așa sper să-mi intru în formă, la un moment dat. Da. Eu deocamdată sunt doar în forma de cozonac, dar să ne găsim o altă formă. Ce faci, Bogdan? Ce se mai întâmplă cu revista Tomis? Păi, haideți să specific, sunt redactor șef al revistei Tomis. Revista nu are un director, a avut cândva pe vremuri, dar acum e o formulă ceva mai eficientă, să spunem, mai restrânsă. Revista merge bine înainte, toate pânzele sus. Ne facem treaba așa cum ne-am propus, adică la nivel de excelență, îmi place mie să cred, și am intrat într-o rutină bună. Sunt și rutine mai puțin bune, dar într-o rutină bună. Fiecare își face treaba, discutăm, stabilim, mergem înainte și ne respectăm principiile de la început. Adică promovăm voci tinere, promovăm voci de calitate, venim cu poezii, cu proză, cu arhitectură, cu artă, cu tot ce poate să cuprindă în mod, să spun, digerabil, lizibil, bun, o revistă de cultură, care nu este o revistă literară, deși așa s-ar putea considera, e o revistă de cultură. Literatura înseamnă mult din conținutul ei, dar e o revistă generalistă însă. Și cine mai scrie la revista Tomis? Păi, oricine își dorește. Oricine își dorește. După ce trece de cerberii redacției, bineînțeles. În revistă avem o decizie colegială. Nu intră materiale care nu sunt citite de redactorii revistei. Fiecare redactor își dă votul și dacă ia voturile cu majoritate, atunci materialul ajunge în revistă. Am zis că așa ne păstrăm și buna dispoziție în redacție și buna colegialitate și calitatea în același timp. Dar în principiu cine își dorește ne accesează, avem e-mail, avem adrese personale, trimite materialul și debutează sau contribuie în funcție de nivelul de publicare la care se află. E interesant, adică oricine ne ascultă acum. E o revistă deschisă, sigur că da. E o revistă comunitară, nu? Exact. Până la urmă. Este revista constanțenilor și nu numai, presupun că mai scriu și oameni din țară. Nu? Bineînțeles, da, nu e o revistă care este determinată strict geografic, granițele Dobrogei. Este o revistă, aș spune, internațională, pentru că avem inclusiv autori străini traduși în limba română și apăruți inedit în revista Tomis. Deci o revistă deschisă. Pe vremuri avea sloganul singura revistă cu deschidere la mare. Singura revistă de cultură cu deschidere la mare. Era, bineînțeles, un overstatement, pentru că mai erau și alte reviste de cultură cu deschidere la mare pe aici, dar la nivelul ăsta era doar Tomisul. Păi mai există alte reviste de cultură? Mai sunt reviste de cultură, dar au o existență mai degrabă privată, să spunem. Nu reușesc să fie prea vizibile, nu reușesc să răzbată dincolo de un cerc restrâns și atunci au o existență mai degrabă discretă. Nu înseamnă că n-au valoare, bineînțeles. Adică sunt un fel de reviste de cenaclu, așa, nu? Hai să spunem, da, peste asta, dar în zona discretă, mai degrabă. Dar cultura e o zonă discretă în general, știi, nu în Constanța peste tot, dar în Constanța cu precădere, exceptând anumite... Cum se vede cultura constanțeană de la revista Tomis? Nu aș vrea să spun of și vai, pentru că ar însemna să intru într-o zonă foarte facilă de lamentație, ce bine, e ușor să te plângi. Se vede ca o speranță. Se vede ca o eternă speranță, dar cu tresăriri... Eterna luminiță de la capătul dar cu tresăriri consistente. Vezi Teatrul de Stat Constanța, care e mai mult decât o tresărire, este deja o promisiune care de multă vreme devine consistentă și chiar puternică. Deci aș fi ipocrit să spun, doamne, nu este. Este, uitați, avem Teatrul de Stat. Avem și revista Tomis, care și ea e destul de discretă. O vreme am fost mai prezenți public, mai prezenți cu lansări, cu povești, etc.
Dar pentru mine, unul ca redactor șef și ca motor al acestui tip de manifestare, a fost și un moment care m-a dat tare înapoi. A fost așa ceva... De ce? Am rămas cu o acreală până în ziua de azi. Pot să povestesc dacă vi se pare povestește. relevant. Am făcut o lansare la Muzeul Ion Jalea, foarte frumos. Dar, cum să spun, ne-am bătut capul, au venit actorii de la Teatrul de Stat și au recitat poezii din revistă și au ales ei poezii din diversi poeți și au recitat fiecare. A fost o garnitură de actori, toți de nivel. L-am adus pe un domn somelier care a venit acolo cu niște combinații de-astea Dobrogea, adică ceva foarte frumos. Lasă și o masă cu brânzeturi fine, a fost o investiție foarte serioasă. Ne-am pregătit cu toții pentru asta. Cred că a fost o mână de oameni rătăciți pe acolo. A fost o atmosferă, să vorbesc ca ăștia mici, cringe. Unul ne-a acuzat că de ce ați publicat materialul în editorial, ați scris că nu știu ce, pentru că vă plătește nu știu cine. Era o paranoia de asta, era curând după, pare că nu trecuse încă efectul pandemiei, ceva. Okay. Pe unii a afectat tocmai pentru că nu s-au vaccinat. Pe unii afectează și astăzi. Da, îi afectează până... Deci a fost o atmosferă în care mi-am spus, Dumnezeule mare, ce vrem noi să facem și ce mama naibii rezultă? Și atunci eu unul m-am răcit un pic pe partea asta, am zis ok, ne vedem mai departe de ce ne-am propus să facem, revista, să iasă la nivelul de excelență și ieșim mai rar cu ea în public, pentru că publicul trebuie să ne simtă și lipsa sau să ne ceară prezența, probabil că dacă ieșim noi așa cu regularitate, cu rutină, uite ce rezultă din asta. Un fel de, mi s-a părut că e depreciată prezența noastră și am zis că nu vreau să mai duc revista într-o astfel de zonă. Derizorie, ca să zic. Aproape derizoriu, da. Nu erau discuții care nu aveau niciun sens acolo. De asta pentru că și publicul e uneori derizoriu la Constanța. Nu vreau să spun asta. Sunt oameni foarte valoroși, dar cred că s-au aliniat astrele invers. Mercur retrograd și alte. Nu astrele. Da. Și seara aia a fost una specială, pentru că am avut niște momente excepțional de bune la Muzeul de Artă Constanța, de exemplu, unde a fost foarte multă lume. Acolo am fost și eu, da. A fost foarte frumos acolo și am avut pe Mihai Preda, pe psihotrop, care a fost foarte frumos, un pianist minunat, Andrei Irimia și multă lume. Și a fost la nivelul revistei totul. Dar de data asta era mult prea departe de nivelul revistei și atunci a zis ok, ne trebuie o pauză, pentru că probabil am fost în exces. O să discutăm despre revista Tomis și o să discutăm și cu psihoterapeutul Bogdan Babacostea imediat după publicitate. City Lights la CFM. Dar de ce nu ne auzeam? Am revenit, suntem în City Lights, suntem... Ia să mă iau după tine, Ciprian, să văd cum e cu 5. Așa. Suntem cu psihoterapeutul Bogdan Babacostea și redactorul șef al revistei Tomis. Nu-ți mai spun, nu te mai fac de domnul director. Nu, că e prea mult. Da. Cum sună. Da, domnul Tițoi era domn director? Era domnul director, sigur că da, sigur. Emulația aceea din perioada domnului Tițoiu la revista Tomis, cred că ăsta a fost motorul, nu? Pentru care s-a repornit... Că țin minte că în perioada aceea era o emulație acolo la revista Tomis. Era într-adevăr, da, era. Adusese maestru Ion Tițoiu, directorul revistei atunci, într-adevăr foarte mulți tineri în jurul revistei, am fost și eu unul dintre ei, și punea pariuri destul de des. Și eu am fost un pariu de-al lui. În momentul desființării revistei în 2010 eram redactor șef și atunci, deci. Și într-adevăr revista era în forță. Fusese și ea destul de discretă până într-un punct, dar de la un punct încolo părea să fie vizibilă pe cai mari, cum să spun, să aibă o rezonanță mai puternică în oraș. Și nu doar aici. Dar a venit momentul categoric și stupid când a fost desființată în august 2010. În august 2010 a fost desființată revista Tomis și cât timp? La cât timp? Până în 2022. Deci 12 ani a fost pe pauză. Și fosta administrație în 2010. Exact. Cine era? Mazăre.
Radu Măsăr era primar. Da. Și el, S-au făcut atunci pentru că era criză sau mă rog, sub această umbrelă generoasă a crizei au tăiat tot ce li se părea lor că e de neînțeles. Și de la Teatrul de Stat și au comasat, au făcut niște aberații, au distrus mult în zona asta culturală, pentru că la ce bun, mă rog, când explodează, mă rog, cocaina, nu vreau să intru în detalii de astea răutăcioase, dar era vorba despre ierarhii personale ale celor care au luat aceste decizii. Da, nu se aprovizionau de la cine trebuie, că dacă se aprovizionau de la cine trebuie, erau și ei, Hemingway sau mai știu. Da, mai știi. Doamne ferește-mi vine să spun. Să nu le amplifice ce nu trebuie. Și în aceste 12 ani, ce s-a întâmplat cu lumea de la revista Tomis? Unde a mai scris? Sau ce a făcut? Că, bun, desfințez, dar niște oameni rămân atârnați, așa, nu știu. N-a rămas nimeni atârnat. Fiecare s-a dus pe unde și avea sau și-a găsit rostul. Au scris pe unde au putut, publicații din țară, s-au reprofesionalizat și au găsit altceva de făcut. Fiecare mai avea, de fapt, și al doilea job. Sau revista era al doilea job. Tu ce ai făcut, de exemplu? La mine psihoterapia a fost un drum. Am lucrat în televiziune, de exemplu, destul de multă vreme, ani de zile chiar, TV Neptun, Dobrogea TV ulterior, adică mi-am găsit drumul. Niciodată n-am avut un singur job. Da? Nici acum. Nici acum. Se poate analiza, psihoanaliza și asta, știi? De ce mereu e nevoie de încă un job? De ce e nevoie de încă un job? Ai putea spune că e o nevoie materială, că e vorba despre bani, dar nu. Este o nesiguranță fundamentală legată de opțiuni, de opțiune. Pentru unii e ușor să aibă un singur drum, pentru alții mai greu. Putem să intrăm în detalii, dar... Da. Dar nu. Poate ajutăm pe cineva care ne ascultă. Facem și asta, dar individual. Nu în masă. Individual. Am fost de curând la o lansare de carte pe care ai prezentat-o la Camica Vadia, că și acolo au fost 10 oameni. Majoritate prietenii din București. O familie din Constanța. Așa. Eu vorba că lucrasem cu fetele 100 de ani și au fost totuși și 10 cititoare, să spun. Pentru o lansare în Constanța, rezonabil de mulți. Se poate și mai rău. Da, că autora era oarecum speriată că e lume puțină și am spus, nu, stai liniștită, că ești bine, ești foarte bine. De ce nu iese lumea din Constanța la evenimente? De ce e așa inactiv cultural, ca să spun așa? Sunt posibile explicații. Putem să-i psihoanalizăm. Oraș, port, o mulțime de explicații. Niciuna nu este convingătoare, dacă m-ar întreba cineva. Cred că este o inerție, pur și simplu, o lipsă de aderență la fenomen. Oamenii totuși mai și citesc, sunt interesați, merg la teatru, deși aici este o observație destul de tristă. Dacă mergi la teatru, la operă, vezi că e același public. Nu se prea schimbă, nu se prea împrospătează. Și la film la fel, îți spun eu. Și la film. I-am văzut pe oamenii care merg de obicei la operă sau la teatru, i-am văzut și la film. Adică, ok, iată. Sunt multe explicații posibile, niciuna nu este însă cu o greutate, să spunem, verificată social sau sociologic, să spunem, de aia nu prizează oamenii. Însă, ca să nu fiu complet nedrept, la alte evenimente care au implicat cărți, de exemplu Săptămâna Psi, care se organizează împreună cu Editura 3, tot la Cărturești, sau la alte lansări de carte, nu știu, poate mai bine promovate, a fost mai multă lume, a fost chiar copleșitor de multă lume, nu aveau loc în gangul ăla acolo de la Cărturești. Deci am văzut acolo și multă lume în ocazii similare. Acum poate că a fost un moment, poate că n-a fost destul de bine promovat, poate că, eu știu, hype-ul psihoterapiei, psihologiei începe să se cam ducă și oamenii nu mai sunt atât de fascinați de subiect, că e și asta un val care probabil începe în curând să scadă, să treacă. De ce spui asta?
Că Păi, orice oamenii val vor avea tot timpul nevoie de au terapeut. avut nevoie dintotdeauna și vor avea nevoie mereu, dar valurile au prost obicei ca după ce ajung la un apogeu să și scadă. Așa e, Și ce așa val, că- valul trece. Și așa că apogeul mi se pare că e acum sau a fost și începe să scadă. E minunat că totuși însă că mai sunt încă băia 10, că dacă n-ar fi fost Absolut. nimeni, ar fi fost într-adevăr o problemă. Vorba aia, eu am o teorie că și George Enescu a avut un concert la Constanța, la Teatrul de Păpuși, actualul Teatru Elpis, unde au fost 7 oameni. Și când a ieșit George Enescu pe scenă, a zis că nu poate să cânte la 7 oameni. Până la urmă, cei din culise de acolo l-au convins și a zis, știu că e un oraș de negustori, dar nu mă așteptam să fie chiar așa. Și a zis, dacă tot au venit cei 7 oameni, o să cânt pentru cei 7 oameni. A fost singura ocazie. Îți dai seama că n-a mai venit, n-a mai pus piciorul omul decât când a plecat cu vaporul de aici din port și dus a fost. Dar până la urmă, acei 7 oameni care au venit atunci la George Enescu sunt și astăzi raportat la numărul populației. Știi, mă gândesc că până la urmă și la Sfânta Liturghie trebuie să fie minim 1. Dacă nu e ăla, nu se face. Dar dacă e 1, se face. Mă gândesc că e un fel de similitudine pe undeva. Așa este, nu știam că, de fapt... În canoanele BOR sau BO trebuie să fie măcar 1, că altfel de ce s-ar face? Fiind o acțiune comunitară. Liturghie înseamnă serviciu comunitar. Și atunci, și la Enescu, și la revista Tomis, mă Dar gândesc. acum o să-ți spun o chestie. Am văzut, de exemplu, în biserici catolice că e preotul singur care face singur. Adică fără să fie nimeni acolo. E trist că se întâmplă asta. Liturghia fiind serviciu comunitar. Da. Mergem într-o zonă. Da, adică asta mă gândeam. Dar și tu ai o formație Am teologică. și eu, da. Nu? Așa este. Întâi ai fost preot. Așa este, da. Ai fost și hirotonit? Am funcționat 15 ani ca preot. 15 ani? Da. Wow. Gen popă de țară. Nu. Clasicul popă de țară. Da? Unde? În ce localitate? Poiana se cheamă localitatea. Da? Undeva aici aproape. Aproape, da, e Poiana. Mm-hmm. Și cum a fost ăia 15 ani, cei 15 ani? Aș zice că am construit acolo o biserică, n-am apucat să o finalizez, este aproape finalizat acum, și o familie, adică o comunitate. Oamenii s-au strâns acolo în jurul, să zicem, acțiunilor, în jurul slujbelor, s-au strâns cu foarte mult drag și realmente a devenit o comunitate, una strânsă, puternică, închegată. Asta am făcut acolo, asta s-a întâmplat acolo în toți anii ăștia. Ăsta este și rolul... Da, aș spune că ăsta e rolul, da. Da. Și vorba aceea, biserica a ținut loc de terapeut exact niște așa. mii de ani. Exact așa. Niște mii de ani, adică... Psihoterapia este o continuare a părții din job de la parohie, dar cu alte instrumente. Da, și oricum, cred că la câtă populație, oricum preoții n-ar mai fi făcut față să-i asculte cum ar veni și pe instrumentarul toți. este destul de limitat, pentru că dacă oamenii au o problemă de natură psihică, cât să o dai cu Iisus Hristos și Maica Domnului? La un moment dat trebuie să schimbi instrumentele, metoda, abordarea. Și nu-ți prea permiți, pentru că omul vine pentru aia, nu vine ca să-i spui tu că vezi că s-ar putea să ai o traumă din copilărie. Ca preot să spui ai o traumă din copilărie, nu prea e, știi, nu se potrivesc scenariile, cadrele. Și nu prea poți să faci asta. Nu că te împiedică cineva sau ceva, dar nu e eficient mesajul. Așa este. E interesant că și de ce ai ieșit din, cum se spune, cinul preoțesc? Am divorțat. Ăsta a fost motivul. Asta este un motiv, mi se pare mie ușor nedrept. Canonic. Pentru un om care pentru o chestie lumească până la urmă. Adică, până la urmă e o chestie lumească, nu este o... Nu, jocul are reguli și dacă nu respecti regulile, nu mai joci jocul. E atât de simplu. Da, iar jocul ăsta se joacă de 2000 de ani și se joacă bine. Este singurul joc care se joacă de 2000 de ani. Câte se pot discuta, câte se pot spune aici. Este într-adevăr partea care contează cel mai mult, miezul ăla fierbinte, care este, să spunem, harul, credința, peste care însă se așează încă alte și alte straturi de zgură și jeg și mizerie de toate felurile.
straturi care mai răzbat și la public uneori. Da, spuneam că mi se pare ușor nedrept că, după părerea mea, credința este cum e curentul electric. Adică ea vine prin niște stâlpi care unul e strâmb, unul e de lemn, unul e cocoșat, unul e drept, unul e frumos, unul de ăla de pe câmp, ai văzut, de metal, care sunt... E foarte adevărat. Așa vine, așa. Adică pe mine nu mă interesează cum arată stâlpul. Pe mine mă interesează să ajungă cum ar veni harul sau credința sau curentul electric, să mi se aprindă becul. Adică nu mă interesează că stâlpul e căsătorit sau e necăsătorit sau că... de asta am spus că e nedrept și mi se pare ușor nedrept așa, dar cine și o să-mi dau cu părerea la niște reguli de 2000 de ani, da? Până la urmă. Dar cred că biserica ar trebui să se schimbe? În anumite privințe, cu siguranță, da. Da. Adică... Absolut, da. Și da. instituția aceasta ar trebui să vină, nu să-și ia chipul secolului în care trăiește, că ar fi împotriva scrierilor, dar să se folosească de mijloacele secolului ăsta, cred că nu e chiar așa. Cred că se folosește atât cât poate, dar sunt acolo niște limite teribile, care nu sunt date de credința însă, și sunt date de niște credințe, zic eu, de andoasele ale unor oameni cu decizie. De exemplu, tradiționalismul, să-i spunem, nu este neapărat al credinței. Credința per se este revoluționară, dacă ne amintim de Iisus Hristos, care a venit ca un revoluționar. Ea are o latură aproape anarhică, aș spune, în raport cu realitatea politică, economică, socială, etc. Dar sunt foarte mulți oameni la nivelul conducerii și chiar la oameni în biserică care confundă brazda, mânzul și varza cu credința. Faptul că e vechi este acceptat pentru că e vechi, nu pentru că ține de credință. Și atunci este o confuzie acolo unde credința în sine e confundată cu vechiul și străvechiul, ceea ce e o mare prostie. Da, vechiul și străvechiul sunt forme care la un moment dat sunt depășite. Și sunt inventate tot de niște oameni ca mine da. și ca tine și erau inventate acum, să zicem, 600 de ani, când... Na. Nu mă refer la realitatea cultică. Să spunem, cultul în sine este ce a fost dintotdeauna și din punctul meu de vedere nu ar trebui să se schimbe acolo. Dar un anumit tip de abordare legat de realitățile curente ar trebui să se schimbe. Cred, de exemplu, că biserica n-ar trebui să fie tributară statului. Ar trebui să fie independentă de stat. Să nu mai primească bani de la stat. Atunci ar permite liderii bisericii, cum li se spune, o independență de care oamenii au nevoie. Pentru că, alminteri, liderii, începând cu patriarhul și continuând mai jos, sunt foarte acomodați cu puterea politică. Ne amintim de Liviu Dragnea primind insigna de mare cavaler, sau nu cavaler, mare ceva, de la Patriarhul României. Da. Ce, pardon de expresie, naiba caută combinația asta acolo? Păi știm, ăla e omul și politic. Victor Ciutacu i-au dat arhiepiscopul Tomisului o decorație. Așa, mi-amintesc aceste combinații care sunt foarte nocive. Dar avem ceea ce se cheamă Sinfonia de la Constantin cel Mare, care a preluat într-un fel puterea bisericească prea sălbăticită și a îmblânzit-o și în felul ăsta i-a luat și forța cea mai importantă, aia de a reprezenta cu adevărat oamenii. Pentru că momentan oamenii nu sunt reprezentați din punctul ăsta de vedere. Da, și e într-un fel aiurea, așa, că se amestecă biserica cu statul. E o trădare. Și atâta timp cât tu, fiind angajat la stat, nu poți să spui că mai ești angajat și la Dumnezeu. Din moment ce tu salariul primești de la stat, nu îl primești cum ar trebui, după capul meu, așa, din zeciuială, nu? Că dacă ar trăi preoții din zeciuială, pe cuvântul meu, dacă ar fi vreo bancă liberă în Parcul Tăbăcăriei și toți ce ar căuta. Da, ar fi un examen important. Ar fi un examen important. Mi-amintesc de un moment care a fost foarte dureros la nivelul credincioșilor. A trecut multă vreme de atunci, era înalt preasfințitul Pimen al Sucevei și Rădăuților, cred. Era un proces cu păduri, a ieșit înalt preasfințitul Pimen și a fost foarte virulent
la adresa conducerii politice a momentului. Nu mai știu, PSD, PNL, dar a vorbit nu despre păduri și procese, a vorbit despre oamenii săraci, care nu sunt reprezentați. Cei cu acești politicieni care nu-și fac treaba, care a fost o gură de aer atunci, o gură de oxigen pentru noi, oamenii obișnuiți din țara asta, care nu ne simțeam și nu ne simțim reprezentați. În sfârșit, o voce curajoasă din biserică, o voce care nu mai era dispusă la coabitarea asta toxică. A trecut puțin timp și am aflat de ce s-a întâmplat excesul ăsta de... Păi erau procesele cu pădurile, cu omul a apăsat o pedală undeva ca să atingă un obiectiv. Nu-l interesa reprezentarea reală Săracilor. A nevoiașilor. Era vorba de cu totul altceva. A fost o mare dezamăgire în momentul ăla. Mie mi s-a părut atunci că uite în sfârșit o voce care așa ar trebui să ne reprezinte, să fie acolo vocea nevoiașilor. Ei, aiure, n-a fost nici pe departe. Asta a fost doar s-a tras o manetă ca să reacționeze cine trebuie să reacționeze. Da, asta a fost povestea atunci. Asta a fost povestea. Din păcate, aici e coabitarea asta toxică și oamenii nu sunt cu adevărat reprezentați. Cred că ar trebui să fie mai mult decât atât această venerabilă instituție. Da, că mă uitam, așa toate cultele primesc bani de la stat. Da. Adică... E o bună modalitate de a avea un robinet care le dă vocea mai tare sau mai încet. În principiu, vocea mai încet. Vocea mai încet, da? Pentru că mă gândesc că biserica ar putea încurca treburile multor Ce ar fi dacă ar începe cei mai importanți și cei mai puțin importanți la nivelul ăsta microscopic, prin sate, prin cătune, să spună, dom'le, nu, ce cu oamenii ăștia care ne conduc, dom'le? Ăștia sunt niște scelerați, ăștia sunt niște psihopați. Hai, dom'le, să facem ceva, hai, dom'le, să-i schimbăm. Cu cine? Vedem noi, în sfârșit. Bine, nici asta nu e o direcție prea cușer, pentru că vedem ce se întâmplă când se confundă planurile. Tradiționalismul ăsta etnic, să zicem, și credința. Pentru că apare câte o arătare, nu vreau să dau nume în emisiune ca să nu aduc o vibrație joasă în emisiune, apare câte o arătare de asta ciudată, de nu știu unde, care... O lebădă neagră, se spune. O lebădă neagră, da, care a scăpat atacurilor și dă peste cap totul, da? Asta are niște fire care îl manevrează și oamenii nu înțeleg, pentru că parte din mesajul susținător vine și de la, vine să spun, amețiții ăștia care îl promovează așa la nivel microscopic. Dar în principiu, deci, o biserică liberă ar avea potențialul să reformeze societatea. Deci, rolul bisericii în secolul nostru nu s-a terminat, numai că a fost ușor abandonat. Nu, e un ferment, așa a fost mereu. Are o latură anarhică, o latură care în permanență chestionează puterea lumească, cum mi se spune. Doar că nu are cine, pentru că nu e cazul, pentru că nu-i voie, pentru că astea două sunt acomodate. Se spune cu un concept teologic sinfonia, adică o conlucrare. Numai că nu e nicio conlucrare. Statul a încălecat biserica din totdeauna și biserica pare fericită la nivelul conducerii ierarhiei că se întâmplă asta. În ideea că, dom'le, de la statul luăm niște beneficii. Uite, construim biserici, dăm salarii, dar de fapt prețul plătit este infinit mai mare decât beneficiile. Acum stau și mă gândesc că de asta pontiful de la Roma are și o altă cădere, că el nu depinde de nimeni. Fix așa, da. Exact. Are proprii bănuți și poate să spună să fie pace în lume de câte ori dorește el, fără să se gândească că o să supere pe cineva. Cam așa. Dar asta pentru că este independent financiar dar și noi nu suntem independenți financiar, suntem dependenți financiar și de aceea o să continuăm discuția imediat după publicitate. City Lights la CFM. Am revenit în City Lights, suntem împreună cu Bogdan Popa-Costa, psihoterapeut și redactorul șef al revistei Thomis. Eu revista Thomis o vedeam așa... Eu sunt abonat la The New Yorker. Și exact așa imaginam eu că trebuie să fie o revistă de cultură, cum e The New Yorker. Dar New Yorker n-are numai cultură, mai are și știință, mai are și... Păi și revista Thomis are știință. E rubrica domnului profesor Vladimir Boscov, se cheamă STEM. A ajuns la episodul 38 deja. Articole de popularizare a științei scrise într-un mod foarte atrăgător, foarte accesibil. Politică și la un subiect la un nivel foarte înalt. Adică realmente calitate și ușor de citit. Deci avem și știință. Dar politică nu. New York mai are și politică. Ba da, în editoriale
nu în mod expres politic, nu în mod explicit politic, dar implicit, da, este și politică, sigur că da. Eu însumi am avut editoriale care au o direcție politică, dar editorialul este ceva ce se leagă de momentul actual și n-ai cum să ignori momentul actual. Și sigur că sunt și astfel de, să spunem, mini-direcții. Firești, e o revistă vie care e conectată la realitate, nu este o entitate ascunsă în muzeu. Așa mă gândeam și eu. Dar spune-mi tot referitor la revista Atomis, că așa mă gândeam că poate publicul ar trebui să fie mai implicat, să scrie, să vă mai scrie cineva mail-uri, scrisori. Destul de rar, dar avem o problemă. Hai să spunem, limbajul general al revistei este unul contemporan. Pentru mulți dintre cei care scriu poezie, de exemplu, limbajul în care scriu poezie este romantic eminescian. Târziu. Da, din păcate, chiar și elevii de la liceu, care neavând o deschidere firească spre poezia contemporană, n-au de unde să o ia și li se prezintă la școală Bacovia, care e mult mai modern, Eminescu. Structura, să spun, felul în care exprimă este ăsta super vetust, care nu mai spune nimic. Oricât ai încercat să-ți bagi emoția în rimele alea încovrigate acolo, este tot o cadență care seamănă cu, nici nu știu cu ce să o compar, care în orice caz este soporifică, te ia cu somn. Dar nu e vorba doar despre asta. E vorba despre o expresie care nu mai e actuală. E ca și cum te-aș chema să ții un discurs în fața unor elevi de liceu și tu ai venit și ai vorbi ca Ion Neculce. Da, Bă, ce zici acolo, că încercăm să te înțelegem și nu reușim. Forma, expresia, din păcate la mulți dintre cei care sunt atrași de zona asta a exprimării în poezie, de exemplu, nu sunt actualizați ca lectură, nu citesc. Sau lectura lor se oprește la lecturile școlare. Au citit prea puțină poezie. Softul lor nu este actualizat. Și atunci softul lor, nefiind actualizat, nu reușește să exprime în concordanță cu sensibilitatea contemporană. Dar cum e asta? Cum arată asta? Păi citiți, frate, poezii contemporane, de la autori contemporani, de la tineri care chiar scriu, care au fost publicate. Unde îi găsim? Păi într-o revistă ca Tomis îi găsiți, în cărți publicate de Polirom sau de Cartea Românească sau de... Sunt poezii contemporane acolo. Încercați acolo, vedeți cum vi se pare. S-ar putea să vi se pare ciudat, pentru că sunteți învățați cu forma cealaltă, cu stilul ăla, care este de mult depășit. Vorbeam mai devreme că există între stat și biserică un soi de blat. Ok. Un soi de blat. Dar văd că acest blat se instalează și la oamenii de cultură care ar trebui să aibă opinii, să fie ușor anarhici și să scoată lumea în stradă. Nu să strige sau așa, dar măcar să spună o poezie. Nu știu, să protesteze într-un alt fel. De ce există blatul ăsta și între oamenii de cultură și stat? Pentru că așa am senzația că s-a înființat un blat din ăsta, cum e și, adică am reușit cu biserica, hai trecem acum la oamenii de cultură. Măi, cultura nu poate să existe independent de o finanțare. Din păcate, tocmai pentru că în România nu se consumă cultură, sau dacă se consumă, trebuie să fie gratis. În cazul finanțării, singurii care pot să finanțeze sunt ministerul sau Consiliul Local, iată. Acum depinde și a cui este revista. Am avut acest tip de criză la Tomis. Revista Tomis este revista orașului Constanța, nu este revista mea. Da, bineînțeles. Nu este revista redactorilor. Asta am spus și eu la început. Este revista orașului Constanța, ok. Când după mai bine de 10 ani de încercări de a reporni revista cu aportul autorității locale, cum era firesc, am văzut că nu se mai poate, am zis, o facem revista noastră. O finanțăm noi, o scoatem noi și să ia naiba. După ce am avut această pornire și deja vedeam posibil acest fapt, mi-am revenit și ne-am revenit și am zis, nu e corect să facem totuși asta. În continuare, revista Tomis este revista orașului Constanța. Într-un fel, prin vocea autorității locale, orașul își asumă această revistă ca fiind a lui.
ar fi fost o mișcare nedreaptă față de istoria acestei reviste să ne o luăm noi, cumva, să o ridicăm noi, să o facem noi niște persoane fizice. Este un echilibru aici, nu este doar o cedare, nu este doar o renunțare, nu este doar o acomodare. Este un echilibru, iar această revistă, vorbind specific despre această revistă, nu este a cuiva, este a orașului. Și atunci orașul și-o asumă inclusiv prin finanțarea ei. Că cineva ar putea să ia de la zero o revistă și să o crească, e o utopie în România. Nu există așa ceva. Nu există posibilitate financiară pentru asta, sunt colaboratori de plătit, sunt nume care trebuie, nu există distribuție pentru asta și nu există chef pentru asta, în general în România. Și public ar exista? Nu. E prea puțin publicul și mai puțin publicul dispus să plătească. Vrei o publicație culturală independentă, puternică? Păi de unde iei finanțare, dacă nu de la autoritate? E de la cititori. Care cititori? Or fi, dar nu suficient de mulți. Pentru că și nici cititorii nu au fost încurajați niciodată să meargă către aceste zone. Nu. Tocmai pentru că a fi... să nu mai trebuiască statul să mai facă un blat și cu cititorii. Face în multe feluri, dar nu la nivelul ăsta. La nivelul ceva mai sărmane, mai amărâte, mai nu social, amărâte ca intervenția statului, gen vă mai dăm 100 de lei la pensie. Și funcționează treaba asta în continuare. Cum să nu? Funcționează în continuare și de aici este și blatul ăsta al oamenilor de cultură cu statul? N-aș spune cu statul. Dacă reprezint comunitatea constanțenilor ca revistă de cultură, nu pot să-mi permit, asta gândesc eu, asta zic eu. Din punct de vedere politic, de exemplu, nu pot să-mi permit opțiuni atât de polarizante încât să am adversarei revistei printre oamenii care ar putea să o citească. Nu-mi permit asta. Din punct de vedere literar, critic literar, acolo nu este niciun fel de reținere, acolo este o libertate deplină. Nu că aici n-ar fi, dar din respect pentru un public divers, aleg să nu-l polarizez. Aleg ca revista să fie o platformă în care polarizările să se întâlnească, contrariile să-și poată găsi o întâlnire. Și atunci vreau să nu vin cu opinia mea care este categorică în multe privințe și să o expun în revista Tomis. Opinia mea mi-o expun în altă parte, nu știu. Aici, de exemplu. Aici. Suntem în City Lights, suntem cu psihoterapeutul Bogdan Povacosta. O să discutăm și despre bolile orașului, că am spus că să discutăm despre bolile orașului. De ce suferă orașul ăsta de apatie, de depresie, de... mai bine suferea, Doamne, iartă-mă, de paranoia, că poate construiau ceva măreț sau așa. O să vorbim în ora următoare cu Bogdan Povacosta despre toate aceste lucruri. Sunteți și în City Lights. City Lights la CFM. Am revenit în City Lights, suntem în cea de-a doua oră, suntem împreună cu psihoterapeutul Bogdan Povacosta, redactorul șef al revistei Tomis. Am zis că să vorbim despre ce boli are orașul nostru. De ce se comportă așa. E în depresie, suferă de anxietate, te-am zis, dacă suferea de paranoia, ne bucuram că poate construim ceva. O cupolă să ne apere, nu? Sau ceva. Nu știu dacă suferă în mod special comparativ cu alte comunități din România, românești, cu alte orașe. Dar cred că suferă de o formă de expunere extremă. Ne place pe bucata noastră de Tomis, ne dăm cu mașinile noastre super puternice. Folosesc un plural dintr-o imensă politețe aici. Ne place să ne dăm în stambă cu ceasuri scumpe și cu haine scumpe, etc. Sau eu știu cu ce altceva. Deci este o formă de expunere aproape narcisică a averii, a valorii din punct de vedere... Deci din ce punct de vedere... Constanțenii au ceva exhibiționist. Au ceva exhibiționist, într-adevăr. Este și o depresie intelectuală, într-adevăr. Nu știu dacă sunt peste tot copiii așa în toată țara, în toată lumea, cu siguranță nu sunt, dar când în cabinet eu cred și în puterea curativă a cititului, în puterea de a vindeca, de a regla a cititului, mi s-a întâmplat să am
băiet în cabinet care când a văzut niște cărți și am vrut să ia, uite ce cărți interesante, tocmai primisem un colet comandat la editura 3 și de cărți, noutăți din psihologie, psihoterapie, dar și mai generale, așa și erau niște titluri foarte catchy acolo. Catchy, da. Și am zis, ca să-l atrag puțin, zic, hai să văd ce-o fi nene aici. Efectiv s-a uitat în partea ailaltă. A avut o reacție alergică, realmente, la prezența cărților. Am întâlnit într-o formă sau alta, mai mult sau mai puțin atenuată, alergia asta la foarte mulți semeni de-ai noștri, concitadini de-ai noștri. Nu știu dacă o fi generală, dar aici este o formă de alergie la acest tip de activitate. Deși li se spune la televizor că poți să dai unei cărți like, share sau follow și să nu ți se întâmple nimic, dar se pare că nu, este realmente o alergie, dar înțeleg de ce. E o lipsă de antrenament, e o lipsă acolo și o depresie intelectuală, una peste alta. Motivele acestei depresiuni intelectuale pot fi complexe, desigur, istorice, aș spune, cronice, și nu cred că ne mai salvează ceva vreodată, dar orașul ăsta are și farmecul lui. Exhibiționismul, histrionismul de care vorbeam mai devreme, o formă de narcisism social, o rătăcire emoțională, aș spune, o confuzie legată de viitor, pentru că orașul știm că nu prea construiește un viitor, întrucât viitorul orașului, tinerii pleacă în alte orașe, în mulți dintre ei, foarte mulți, covârșitori de mulți, rămân, sigur că mai și rămân, dar nu știm la ce rămân. De ce gonește Constanța tinerii? Nu-i gonește explicit, îi gonește pentru că nu le oferă un viitor. Și nu știu de ce nu le poate oferi un viitor orașul ăsta, care are toate argumentele să o facă. Dar viitorul în Constanța este în principiu să lucrezi în turism 2 luni pe an și în rest să lucrezi în turism așa, într-o hibernare. Să oferi servicii. Nu, să lucrezi în turism 2 luni pe an și 10 luni să te dai cu mașina pe Tomis. Dacă ar fi banii ăia atât de mulți încât să dai cu mașina pe Tomis. Dar sunt salariile navigatorilor, orașul respiră artificial, aș spune, deși supraviețuiește, adică. Supraviețuiește, deși are atâta potențial. Poate că mă gândesc este și blestemul resurselor. Marile civilizații s-au născut în cele mai improprii locuri de pe planetă. În Egipt, mlaștinile, inundațiile Nilului, în Grecia antică, stâncile alea sterpe pe malul unei ape prea sărate, aztecii în mijlocul junglei, că după ce s-a dus civilizația aztecă a năpădit jungla și abia dacă s-a mai găsit câte ceva pe acolo, în locurile care au foarte multă resursă, nici oamenii nu sunt neapărat foarte ageri, pentru că n-au de ce. De ce să-și bată capul, să se organizeze, să fie eficient, să învețe despre lume, despre să scoată din piatră seacă? Păi dacă natura oferă, păi ne oferă aici, că avem un belșug extraordinar. Pământul este mănos, cât este el acolo, dar e mănos. Marea ne oferă, legați cu Bucureștiul, legați cu țara, cu autostradă, prima autostradă propriu-zis, sau mă rog, și alte avantaje. Marea, care s-a construit în 25 de ani, așa. Avem aici tot potențialul și în ciuda acestui potențial noi stăm ofiliți. Vai de capul nostru, săraci. Dacă ne uităm la salariul mediu sau ce-o fi pe aici, păi Brașovul, Clujul sunt la ani lumină distanță. Noi suntem la țară, noi suntem amărâți, abia ne târâm opincile pe aici. Poate pentru că e prea mult potențial. Poate pentru că e prea multă resursă. Păi, n-ai ce mânca, păi te duci la mare, iei midii din mare, dacă ori mai fi garizi, încropești acolo o mâncărică, să mai bați capul și cu ziua de mâine. Ziua de mâine mergi iar la mare. Presupun că e o chestie istorică, știi? Și de ce să-ți bați capul pentru ziua de mâine, când pentru ziua de mâine o să-și bată ea singură capul mâine? Cam așa. Și atunci de ce să construiești? De ce să ai perspectivă? Ce perspectivă? Perspectiva este aici și acum, așa se pare. Nu? Și atunci ce proiect să ai? Că proiectele țin tinerii pe loc. Visele, speranțele, ce speranțe, ce vise, asta ce proiecte? Aici și acum sună așa ușor hedonistic, dar nu văd niciun hedonism, nici măcar hedonism nu văd aici. Adică m-aș fi bucurat să fie un oraș plin de hedoniști, așa, și un boem, să stea pe bănci, ar sta dacă ar avea unde. Nu. Ce, unde?
Asta spun. Deci, dar nici măcar chestia asta hedonistică nu avem. A început să respire un pic. Cafenelele astea care au început să respire pe Bulevardul Tomis și prin tot orașul au fost în Europa un ferment cultural și un ferment politic chiar. Știm asta. Cafenelele au fost locuri periculoase. Am speranța că începând de la cafenele, adică de foarte jos, oamenii încetul cu încetul își regăsesc un simț comunitar. Se întâlnesc, se văd, se mai povestesc, se mai adună, N-a existat până de curând povestea asta în Constanța. Până când, hai să spun subiect și predicat, până când nu s-a închis Bulevardul Tomis. Nu chiar așa, nu. Cafenelele astea au apărut mai de mult. De exemplu, am fost acum ani de zile, 16 ani în Madrid și acolo am văzut în fața tuturor localelor, cafenelelor, locantelor, oameni care povestesc, care vorbesc, stau cu o cafea, cu un tapas și povestesc. Era clar acolo o comunitate obișnuită, antrenată să facă asta. În Constanța nu era acum 10 ani așa ceva. O comunitate obișnuită să stea pe trotuar și să povestească la o cafea chestii. Acum există comunitatea, nu doar pentru că e Tomisul deschis. Pentru că această comunitate e vizibilă și în extra weekend, când oamenii se adună la cafenelele astea. Cafenelele au apărut de câțiva ani, au apărut unii, nu știu dacă am voie să le spun pe nume, nu le spun pe nume, au apărut, după ei au apărut și alții, fenomenul s-a extins și e tot mai puternic. Eu sper că de acolo o să vină un simț al comunității și o bucurie de a fi pe aici. Să ne tragem seva din cafea și din puțină publicitate revenim imediat în City Lights. City Lights la CFM. Am revenit în City Lights, suntem cu Bogdan Papacostea și vorbeam despre maladiile orașului. Uite, s-ar putea fi un bun titlu de film. Maladiile orașului. Da, ar putea fi și sunt. Unde nu sunt până la urmă, dar pe noi ne dor mai tare pentru că suntem aici. Și suntem și noi partea lor, știi? Faptul că vorbim despre ele nu ne exclude de la participarea la maladie. Nu ne face anticorpii sistemului. Din păcate, nu în mod automat. Dar conștientizarea durerii este, aș zice, primul pas important spre vindecare. Și atunci e bine să și spunem, da, suferim de aceste boli. Nu voi suferiți, noi suferim. Că suntem toți aici în orașul ăsta. Și simbiotic, așa trăim cu cele mai mari nedreptăți și cu cele mai mari injustiții pe care le putem vedea și totuși trăim așa într-o simbioză. Cele mai mari, eu cred, știi, așa cum există o ură de sine românească, este și o ură de sine locală, constanțeană. Cred că de multe ori totuși ne vedem în culori mai întunecate decât ar trebui. Am perspectiva unor oameni care au venit din altă parte, din țară, și mi-au spus, poftim, constanțenii sunt foarte calzi, sunt foarte solidari, Doamne, dar de unde vii și unde ai venit? Pentru că percepția mea e alta. Dar mă gândesc că percepția mea e puțin distorsionată și că s-ar putea să văd lucrurile din prea multă dragoste pentru acest oraș într-un mod prea negru. Poate că trebuie să-mi ajustez un pic perspectiva, să fiu mai tolerant, mă gândesc pentru mine, individual, cu orașul și cu ce se întâmplă în oraș și cu perspectivele lui, etc. Rămân faptele. Tinerii pleacă, salariul mediu e la media țării, etc. Dar dincolo de asta are orașul ăsta farmecul lui și ai pentru ce să-l iubești. Ai nostalgii în ceea ce privește acest oraș? A unor lucruri care au fost și nu mai sunt? Sau... N-am tipul ăsta de lingoare melancolică. Braga de pe vremuri, Covrigul de la cinematograful Republica. Nu știu, poate că, știi, copilăria mea a fost cumva pe malul mării. Am copilărit în Faleză Nord, relativ aproape de mare, pe strada Războieni, și copilăria mea, cu excepția iernilor geroase, de toamna până primăvara sau de primăvara până toamna târziu erau pe malul mării. La joacă în apă, nu neapărat la pescuit, la hârjoneala în apă. Da. Cumva nostalgia mea nu are de ce să fie o nostalgie, pentru că marea e tot acolo. Și o pot vizita oricând și o vizitez oricând. S-a mai schimbat un pic topografia locului. Digul de pe care săream a devenit acum o chestie mică la mal, pentru că s-a mărit plaja, etc. Dar fundamental locul este același. Deci să fiu sau nu nostalgic?
N-aș fi nostalgic. N-am nostalgic, cu alte cuvinte. Asta e minunat. Copilăria e prezentă în continuare în felul ei, în felul în care văd marea, în felul în care mă raportez la mare, în felul în care mă scufund și în not. În not la fel cum mă notam și când eram copil. Mă scufund la fel, am aceeași bucurie, plăcere, același dor de mare. Dar nu te mai hârjonești cu... Dar știi că, spuneam la un moment dat, poate pe nedrept, Constanța e orașul pe care poți să-l suporți dacă stai cu fața spre mare și cu spatele spre oraș. Dar e o nedreptate să spui asta. Însă marea înseamnă foarte mult în construcția mea, a noastră, aș zicea constanțenilor, în construcția noastră interioară și cred că ne salvează. Ne salvează, ne oferă o deschidere, ne oferă o respirație, e un orizont acolo. Cred că e foarte important că avem asta. Ne generează un psihic un comun pe care nu-l conștientizăm, că suntem aici. Dar poate dacă mergem în Târgu Mureș, îl conștientizăm. Cu siguranță, oameni care s-au născut aici și care au trăit toată viața la București îmi spuneau că ce a învățat marea este să devină lideri. Ok. Pentru că atunci când ești în valuri și ți se pune cârcel, ești tu cu marea și cârcelul și trebuie să rezolvi situația și că, așa îmi spuneau, așa se nasc liderii. Și dacă stăm să ne uităm, și în zilele noastre sunt o grămadă de lideri care s-au născut în orașe la mare. Până și Vladimir Putin născut la Sochi. Da. M-ai trezit din reverie când i-ai zis numele. Da. Ucigăl Toaca. Bine, atunci hai să spunem. Uite, uite, Traian Băsescu, da, născut la mare. Iar ai tresărit. Dar o să vezi că foarte mulți lideri sunt cei care s-au născut în orașe la mare și că de fapt notul singur în mare, asta îți dezvoltă ca și principală calitate individualitate, da? Autonomie, da? Și psihopatie, dacă ai vorbit de niște oameni aici. Vezi că oamenii care s-au născut la munte au simțul ăsta al comunității, între ajutorării, să-l ajuți pe la care urcă, să-l ajuți așa. Astea la mare nu au cu ce și cine să te ajute când ești în mijlocul mării și a valurilor și trebuie să te descurci un pic singur și să deprinzi. Au fost astfel de momente, într-adevăr, de panică și ajutor, self-help în mijlocul primejdii, într-adevăr. Da, ceea ce nu se regăsește la oamenii de la munte, care întotdeauna pleacă cu câte cineva pe munte, nu pleacă niciodată singuri, așa. Dar aici vorba ta. Și dacă erai cu prietenii din cartier, când erai în mijlocul valurilor, tot singur erai, chiar dacă erai înconjurat de tot orașul. Adevărat. Și atunci așa e o explicație pe care mi-au dat-o mie niște oameni. Poate că și acest individualism feroce poate că ne împiedică să construim sau să avem simțământul unei comunități legate. Fiecare cu treaba lui, ca să nu folosesc cuvinte ciudate, fiecare cu treaba lui. Ne asociem dacă ne iese ceva. Nu știm ce, simbolic sau mai puțin simbolic. Dacă nu ne iese ceva, nu ne asociem, fiecare cu drumul lui. Poate că e și asta o boală, cine știe. Individualismul feroce. Cred că, uite, discutam cu niște tineri și mă întrebam, de ce să ne apucăm? Păi, știți să cântați, apucați-vă de cântat și faceți-vă o trupă de cover-uri și cântați anunți, botezuri cu metrică, de acolo ies bani. Nu-ți boteze mormântări. Da. Și a care mi-a spus, eu nu vreau să fac o trupă, că eu vreau să fiu solo. Cunoscut așa, adică nu vreau să mă leg de numele niciunui om. V-am spus să vă faceți o trupă să câștigați bani, nu să deveniți cunoscuți. Da, e o idee, dar iată, acolo poate se vede, la nivelul ăsta micro, se vede boala. Individualismul. Da, asta, că e și conceptul ăla de microistorie, știi? Că microistoriile devin... Corect, cumulate devin istorie mare. Da. Și stau așa și mă gândesc că poate noi suntem vinovați din pricina microistoriilor noastre individualiste și egoiste, să le spunem pe nume, să fie ajuns în punctul ăsta. E foarte posibil. Sunt multe ipoteze de lucru aici. Da. Dacă toate microistoriile arată în felul ăsta, cum să arate istoria generală? Cum să arate istoria mare a unui oraș mare decât un oraș mare locuit de oameni mici. Zici că trăim în Lilliput. Așteptăm... Am văzut mulți oameni
buni, frumoși, calzi, adevărați, reali în orașul ăsta. Că ei nu Și se eu m-am adună, întâlnit cu ei, e altceva, dar există, sunt mulți. Păi nu se adună din asta, Nu se că ei adună. nu vor trupă, vor să fie solo. Nu vor trupă, nu Da, vor. cred că asta e. Nu vor trupă, vor Salvarea solo. e individuală în orașul ăsta, așa arată. Da. Nu e comunitară, e individuală. Fiecare cu felul lui de a se salva. Și poate că asta generează boala generală. Salvarea individuală generează boala generală. Cu siguranță. Așa mi se pare mie, nu știu, poate sunt eu nedrept sau... Se spune că mereu e loc de nuanțe în orice exprimăm. Mereu e loc de nuanțe. Aș spune că, și dacă mă refer la ce fac în mod curent și consistent, activitatea din cabinet, aș spune că problema e tot asta, și anume o singurătate profundă, care îmbolnăvește, care generează criză, care generează comportamente deviante, tot singurătatea profundă, atenție. Singurătatea resimțită subiectiv ca atare, izolarea, incapacitatea sau imposibilitatea de a găsi o comunitate, un grup măcar în care să se simtă integrați. Înțeleși, auziți, ascultați, văzuți, etc. Și așa devenim mizantropi? Nu e mizantropie, este stil de viață, nu e mizantropie. Ai putea să-i spui, dar nu este la mijloc o ură față de ceilalți sau a oamenilor între ei. Pur și simplu e un stil de viață. Salvarea fiind individuală, nu ne batem capul și cu alții care ar vrea să se salveze. Îi lăsăm să se descurce, cum ne-am descurcat și noi. Și atunci sunt mulți care se salvează, dar sunt și mulți care se pierd. Da, Pentru că nu au e. această forță, capacitate de a funcționa individual. Și atunci sunt într-o căutare și într-o suferință permanentă a unui sentiment al apartenenței comunității, înțelegerii, etc. Și nu găsesc. Și dacă nu găsesc, apar depresia, anxietatea, consumul de substanțe, retragerea socială, depresia, am zis, toate astea. Și atunci Constanța e un oraș de oameni singuri? Aș spune că mai degrabă izolați, da. Izolați. Și singuri. Singurătatea e mai degrabă trăirea subiectivă a izolării. Sunt singuri și izolați, da. Suntem o mulțime de insule pe o mare. Da, exact. Și E plin țărmul de insule, să zic e plin așa. țărmul de insule și nu vrem să ne facem continent. Nu prea. Poate apare, poate se formează acolo ceva, dar momentan așa, într-adevăr, așa resimt și eu orașul nostru. Suntem la City Lights, suntem împreună cu psihoterapeutul Bogdan Papacosta și revenim în câteva momente. City Lights la CFM. Am revenit în City Lights, suntem împreună cu Bogdan Papacosta, psihoterapeut și director al revistei Tomis. Și unde te poate găsi lumea, Bogdan? Păi funcționez în Constanța, evident, dar nu numai, pentru că sunt și online de găsit. Asta mă gândesc, că te găsesc și Dar lumea dacă pe cineva internet. vrea să dea de mine, este simplu. E numele meu papacostea.ro, e site-ul meu. Și acolo sunt contactul meu, detalii despre mine, activitatea mea publică, ideile mele, niște articole scrise de mine puse acolo pe teme care contează. Deci acolo sunt de găsit, de văzut, de cunoscut într-un fel până să ne cunoaștem mai bine, dacă cineva își dorește asta. Da. Pomeneam mai devreme de lansarea de carte, la care ai spus ceva legat despre... Am văzut că ești preocupat de trecere, de Cadiș, așa, și n-am înțeles, se spune 11 săptămâni, să le spunem oamenilor, Cadișul este acea rugăciune când cineva trece la cele veșnice, se spune această rugăciune Cadișul. Să știi că eu nu știam că se spune 11 luni sau nu mai știu cum ai spus. Că... 11 luni, din ce știu, și întotdeauna cu cel puțin 10 oameni. Adică să fie comunitar. Să știi că, uite, această experiență pe mine m-a ajutat, adică prin prisma altcuiva, și anume prin prisma actriței Maia Morgenstern, care a spus, știi cum e când cineva trece în neființă, te așezi din genunchi, spui Cadișul, te ridici și mergi mai departe. Poate că în acest caz Cadiș este denumirea generală pentru doliu, rugăciunea pentru sufletul răposatului. Dar Cadiș, ca ritual, asta înseamnă. Și are această semnificație profundă a comunității. Nu treci singur prin doliu. Cadișul nu se face singur, se face cu alții.
Și ce ar recomanda psihoterapeutul unui român care nu are cadișul la dispoziție și nici comunitatea atunci când trece prin această traumă de separare? E o recomandare simplă. Trebuie să vorbești cu cineva. Să vorbești cu un prieten, să vorbești cu cineva apropiat dacă există. Dacă ai pe cineva apropiat, e foarte bine. Dacă nu, cauți un specialist și te rogi la Dumnezeu să fie empatic și să te asculte non-critic și să simți că între tine și respectivul se creează ceea ce se numește în termeni seci științifici alianță terapeutică, în realitate o formă specială de legătură, în care te simți cuprins, înțeles, susținut, îngrijit și toate astea. Toate astea reprezintă o resursă ca să te poți vindeca. Să poți să-ți asumi acele emoții dureroase și să le metabolizezi și apoi să depășești încetul cu încetul starea respectivă. Pentru că, până la urmă, asta e cea mai mare traumă prin care trece omul. La moartea cuiva. Mormântare sau la divorț. Moartea cuiva. Plecarea cuiva, moartea cuiva, da. Iar mulți nu știu să... Păi eu nu știu să gestioneze, că nu avem o școală situația de gestionat situații limită. Trauma, sunt și alte traume, aș zice, cel puțin la fel de rele. Abuzul sexual, de exemplu. Sunt traume care te lasă marcat pentru totdeauna, care îi lasă marcați pentru totdeauna pe oameni și problema este că, într-adevăr, nu avem o educație în tratarea acestui tip de problemă. O tratăm cu îndemnuri ostășești. Hai că poți, dă înainte, o să fie bine, aiurea, când durerea aia sfâșietoare îți mănâncă măruntaiele în acel moment, niciun îndemn la un viitor mai bun nu te poate face să simți altfel decât simți în momentul ăla. Și atunci e nevoie să poți vorbi cu cineva care e capabil să stea cu tine în emoția ta, să fie acolo. Să nu zică, hai că ajunge, hai că... Poți. E un moment foarte interesant în cabinet. În cabinet ești foarte atent, e o atenție specială, se educă la prezența celuilalt, că nu e doar prezență fizică, e prezență emoțională, intelectuală, dar atent și la propriile tale gesturi, emoții. Multe nu sunt ale tale, prin empatie le preiei de la cel pe care îl asculți. Și am observat că în anumite situații, când persoana din fața mea plângea, după puțin timp îi împingeam șervețelele mai aproape. Am stat să-mi analizez acest gest, pentru că m-am gândit că e ne la locul lui, l-am simțit ca fiind cumva ne la locul lui. Persoana clientul meu poate să se întindă și singur să-și ia șervețele, că ele sunt la distanță egală între mine și el, poate mai aproape de el. De ce am eu nevoie să împing șervețelele aproape? Și atunci am înțeles de ce. Era un fel foarte subtil de a-i transmite să înceteze cu emoția aia, să se oprească din plâns. Păi dacă îi dai șervețele și se șterge, nu e așa că ai rupt momentul și el se șterge la ochi și în principiu se oprește din plâns? Mi-am dat seama că am eu o sensibilitate la emoția respectivă și că fără să realizez, la nivelul ăsta profund inconștient, încerc să-i opresc emoția. Da, și iar atunci, oamenii trebuie să-și plângă plânsul, exact, ca să zic așa, nu? Mi-am dat seama că nu-i politețe, cum ai putea crede, ci este o modalitate subtilă prin care o parte din mine neconștientizată până atunci, dar în urma analizei a fost conștientizată, încearcă să iasă din emoția respectivă. Și de atunci m-am învățat minte. Și las omul să plângă cât vrea și nu întind niciun șervețel. Și dacă se întinde el după șervețel, foarte bine că o face. Și avem șervețele câte vreți, avem un ocean de șervețele pentru un ocean de lacrimi, dar eu nu mai fac gestul ăsta care pentru mine am înțeles, după ce am înțeles semnificația de a opri emoția respectivei persoane. Și asta înseamnă să stai cu emoția respectivă, pentru că nu suntem buni la dus emoția altora. De obicei ne grăbim să închidem emoția, să o stopăm, să spunem gata, ajunge. Exagerezi, e prea mult, suficient, cât o să mai... E destul. Ori noi avem nevoie să ne trăim, să ne consumăm emoția. Și nici nu avem și noi vorba aceea, cum au popoarele astea milenare, un cadiș care te așezi, îl spui, te ridici și îți continui drumul, că bănuiesc că este și un mecanism din ăsta prin care aceste popoare au rezistat. Avem și noi un cadiș, cum să nu avem? După ce este mormântarea, 40 de zile, rudele sau cei mai apropiați se duc în principiu la mormânt și spun o rugăciune, da. Și tămâiază, nu-i doar tămâierea, e rugăciunea. Apoi este parastasul la 40 de zile, la 6 luni, la 9 luni, la 1 an, la fiecare an, etc. Parastase, colive, toate astea ce sunt de fapt? Sunt manifestări ale
durerii, ale emoției, doliului, într-un cadru eventual comunitar. Că mai vin și alții. Că nu e singur. Nu e Uite, singur. am venit să mâncăm cu tine, nu e singur. Exact. De Suntem fapt, cu toți asta, aici, da. Cred că asta înseamnă. Și e o temă importantă. Când spunem oamenii sunt ființe sociale, pare așa o definiție de dicționar seacă, dar e o realitate atât de profundă, ființială, încât în cărți despre singurătate, de exemplu, am găsit informația că sentimentul sau starea subiectivă de singurătate este unul din puternicii predictori ai morții timpurii. Ce înseamnă moarte timpurie? Că mori înainte să-ți vină sorocul, să spunem. Eu m-am gândit că moarte timpurie sau predictori puternici ar fi stilul de viață, ești sedentar, folosești substanțe periculoase, mediul de muncă, ce mănânci, etc. Dar nu. Sentimentul subiectiv de singurătate este printre cei mai puternici predictori ai morții timpurii. Ai spune, doamne, e o chestie mistică aici. Care-i treaba cu sentimentul ăsta? Păi sentimentul ăsta generează un stres puternic în sistemul nervos. Să fii singur te pune în stare de alertă. Sentimentul de singurătate, că poate ești înconjurat de 50 de inci, dar te simți singur. Se poate întâmpla. Această stare de singurătate profundă este o stare de alertă puternică a sistemului nervos. Ăsta, dacă e în alertă, generează anumite schimbări chimice în corp, printre care cortizolul, hormonul stresului, cum mi se spune, care în situații de criză e foarte bun, dar dacă îți picură în fiecare zi câte puțin în sistem, ajunge să devină toxic, adică să producă inflamație. Produce inflamație. Da. Și inflamație înseamnă tot felul de vulnerabilități, de la imunitate scăzută la cancer făcut, nu știu, mai repede decât ar trebui, etc. Deci iată cum singurătatea generează boli în felul ăsta. Pentru că omul este un animal care își poate, dintre singure animale care își poate provoca singur boli prin somatizare. Da. E mai extinsă, să zic, somatizarea, dar în condiții de captivitate, etc. Dar omul este o ființă atât de profund comunitară, încât sentimentul de a nu aparține, de a fi exclus, de a nu fi integrat, vine la pachet cu o profundă suferință aproape la fel de puternică cum este suferința fizică. Și atunci să vorbești cu cineva este fundamental, necesar și este calea spre, să spunem, vindecare sau spre o stare de mai bine, spre funcționalitate, etc. Da, am întâlnit de curând cu o doamnă în vârstă în autobuz, apropo, și am întrebat-o, dar zic, la ce preot mai merge? Zice, merg la un preot la catedrală. La care ea mi-a spus, Mircea, trebuie să vorbesc cu cineva, sunt un om singur. Exact, iată, bun, o intuiție excelentă, adică, așa este. Da, și atunci și în mine s-a produs așa un soi de ruptură și am zis, de conștientizare, da, trebuie să vorbești cu cineva. Da. Și așa zice, Mircea, trebuie să vorbesc cu cineva. Zice, sunt un om singur. Și atunci mi-am dat seama că singurul om cu care vorbește este preotul la care merge și te întâlnește. Care e dispus să te asculte, care are empatia de care ai nevoie, sperăm, desigur. Da, i-am spus, Doamne, să nu împoaie capul cu chestiuni ezoterice, zic că o să vă dea ăla afară și zic, nu o să mai aveți cu cine să vorbiți cu chestiunile astea ezoterice. 4 minute mai au mai rămas până la fix. Îți mulțumesc, Bogdan Pavacosta. Eu mulțumesc pentru invitație. Această seară a fost un dialog extrem de plăcut și pe alocuri revelator, să spun așa. Mă bucur. Pentru că cred că și eu și cei care ne-au ascultat ne-am răspuns la unele întrebări pe care poate nici nu ni le-am pus vreodată. Asta este lucrul cel mai important. Mă bucur. Că poate ne-am răspuns la întrebări pe care încă nu ni le-am adresat și asta este un câștig. Îți mulțumesc că ai fost în această seară. Te mai aștept la City Lights să mai vorbim și despre alte lucruri, că vorba aia mai avem plaja de discuție foarte largă și te mai aștept cu drag la City Lights. Iar vouă, celor care ne-ați ascultat, vă mulțumesc pentru atenție, bunăvoință și fidelitate. Nu uitați să fiți înțelepți și înțeleși, să aveți grijă de voi, dar mai ales de ceilalți. City Lights la CFM.